Salutare, dragi tău. Așa e că am uitat să cobor microfonul. Duz. Mai fac o dată intro. Salutare, dragi tovarăși, și bine v-am găsit la un nou episod de Call of Duty 2. După cum vedeți, sunt foarte încântat acum în timp ce mă joc. De ce zic asta? Ei bine, sunt extrem de răcit. Se vede pe felul în care vorbesc cât de încântat sunt. Nu mai am ce zice. Sper ca măcar voi să fiți mai sănătoși ca mine, fizic, dacă nu și psihic. De ce zic asta? Ei bine, m-am uitat la propuneri, la astea, la întrebările pentru Q&A și tot ce pot spune este că sunteți mai nebuni ca mine. Deci am numai întrebări, dar legate de câte ori te cași pe zi sau ceva de genul. Nu, era una de ce căcatul e portocaliu, ce mărime e la labă, sunteți genial, deci mă mândresc cu voi. Nu, serios, deci mă bucur că am găsit și niște oameni chiar mai demens ca mine, ca să zic așa. Mamă, câte FPS-uri am acum. N-am jucat deloc Call of Duty 2 decât pe stream-uri. De când mi-am schimbat PC-ul. Pot spune că se mișcă super bine. Da, am uitat să omul la setter la action să registreze și mai multe FPS-uri. Că i-am băgat eu o limită în caz de orice. Dar limita eu țineam pe PC-ul vechi. Trebuia să-mi opun, trebuie să schimb limita aia acuși, că na, am PC-ul ăsta nou. Oricum, poate o trebuie să pun și eu niște jocuri mai noi, că mi-am schimbat și eu PC-ul. Dar mai întâi să le termin și o dracu pe asta vechi. Grenadă, fițar, grenada, dracu. Hop! Boom! Stai că am văzut o armă mișto pe aici. Unde era armă? Bă, era o armă mișto. Uite aici. Ok, schimbă două încoace pe asta. Și pe asta schimbăm cu asta. Încă o grenadă. Hai, schimbă încărcătorul. Ce pot spune? A început și școala, am un coleg pe care nu-l suferă nici dracu și mai are el, îi place să facă mișto mai de toată lumea și a încercat și el să facă mișto de mine cu YouTube-ul, nu știu ce. Când v-am povestit în clipul ăla de Assassin's Creed că am vorbit cu profa de română despre vlogger, nu știu ce, bla bla bla. Hai că țineți voi minte, dacă nu vă uitați la primul episod de Assassin's Creed că am povestit acolo. Cerca la dat, ce pui tu acolo, nu știu ce, m-am uitat, clipurile tale, ești cel mai praf, nu știu ce, și am spus, chiar te-ai uitat la clipurile mele? Da, la toate. Și ai găsit clipul ăla în care te înjoaim toți morții și pe tine și toată familia ta? Stai, ce clip? Ai un clip în care mă înjuri? Da, ia uită-te la toate clipurile. Și l-am făcut eu să se uite la toate clipurile, dacă nu găsești. Bine, n-am niciun clip în care înjur, dar Răzvane, în caz dacă, Răzvane, dacă te uiți la clipul ăsta, suși pula cu tot cu măta, ambele chiar. Tipul are două mame. Când a, probabil că zi, când a văzut, prima când a văzut ce copil handicapat a putut să iasă și nu a vrut asul să-l dea la orfelinat, a divorțat. Și asta a doua proastă rău, când a văzut cu ce copil s-a pus pe cap, sau eu fi zis asul că n-are copil și ca să se mărite cu el măs. Măsa vitregă sau ce PLM-e o fi. Și la delete ăsta, bravo bro, ai o țuică de la mine. Și acum ce? Ah, e o bazucă aici. Hai, direct Codrin Bradea cu... Opa, stai că e un bulangiu aici. Dă-mi încoace pușca. Pușca și cureaua lată. Boom! I-ai dus dracu. Bun, hai, dă înapoi. Stai mă, nu. Așa, bun. Dă-mi încoace pușca asta. Ce pușca mea. Încarcă. Băjeți, încotro acum. Hai, regruparea. Bine că măcar acum închep și o să filmez ceva. Hai da. Mă, dar ce mișto mi se mișcă acum pe PC-ul ăsta nou. Pe ăla vechiu. Ia morte dracu. Pe ăla vechiu nu aveam așa multe. Cred că nici jumate din FPS-uri nu le aveam. Hai că e mișto. Nu regret deloc că mi-am luat monstrulețul ăsta de PC. Cum am spus, trebuie să-i schimb neapărat Windows-ul, dar mai trebuie să-mi iau un har mai mare. Că nu mai stau să... Să zic, să schimb din nou Windows, să-l pun pe 64. Îmi iau Windows pe 64 când schimb și hardul. Că vreau să, că am câteva serii începute, vreau să le termin și pe astea actuale, gen
Asta e Call of Duty, GTA 3-ul, Prison Break-ul și ce mai am pe acolo. Far Cry 3-ul, că-s pe la jumătatea jocului, îl actăm și ca pe streamuri. Ce vreau să zic? A, da, Windows-ul pe 16 dB și e dracu un monitor să nu mai am pe ăsta cu rezoluție pătrată. Bine, hai la videoclipuri și astea la editări, pot să tai, nu să tai, să lungesc imaginea mai așa, dar pe la este nu prea merge așa. E, nu niciun bai. Sau putea să setez să-mi vadă doar o bucățică din ecran, gen sau, dar nu știu ce să zic. Las că parcă au alt farmec live-urile când sunt în rezoluție pătrată, nu știu, dar chiar sunt faine. Unde căcă trag ăștia? Hai, mori. Și ce-mi place mie, totuși, eu chiar nu regret deloc că m-am axez pe gaming și nu pe vloguri și astea pe YouTube. Pentru că zi, am câțiva colegi de clasă mai țărani care nu știu ce înseamnă să fii YouTuber și astea, n-au habar cum e cu internetul, să te joci pe calculator, să ai un calculator bun. Eventual doar să te joace CS1 6, mai știu și Metin 2. Mă rog, mor, du-te drept, bun. Dacă chiar când mă mai întreabă ce jocuri am în calculator și încep să le zic tot ce am, pe lângă ce am jucat la viața mea, numai astea pe care le am în acest moment. După ce zic de CS și încep să zic pe celelalte, sau gata, sunt direct în ceață ăștia. Asta e, fiecare cu cine a crescut. Bine, o fi și chestia că eu nu-s țăran de origine, sunt bucureștean și asta. Și am crescut calculatoarele de mic. Am calculator în casă de înainte să mă nasc. Și acum funcționează. E o cutie de, o cutie galbenă cu Windows 95. Încă funcționează atâta să găsesc hardul, că l-am scos odată, dar nu mai știu de ce. Stai că e unul care trăgea pe aici. De căcat. Gata, la acolo. Or fi rai tu să ia și o grenadă. Hai, să fim siguri că nu mai zici nimic. Boom! N-ai murit? Ba, cred că s-a murit. Bun. Total, nebi ce trage. Opa, încă un tank în direcția aia. N-am putut să păstrez bazuca aia, că de ce? Că sunt inteligent, rău. Băgeți, ce ne facem? MG42 sau ce-o fi ăla. A, are băjatul ăsta bazuca. Hai, da, direct. ADHD, boom! Acum dacă o să vadă vreunul care nu știe de trupa bazuca Codrin, nu o să înțeleagă deloc ce, nu o să înțeleagă niciun cuvânt din ce zic eu aici, dar mă rog. Deci, unde am rămas? A, da, cu... Am încercat câțiva colegi să se uite la clipul ăsta, dar ce pui tu acolo? Nu prea au înțeles farmecul ăstora videoclipurilor de cu gameplay-uri sau gaming, cum s-or zice, cu live comentarii. Bine, cred că dacă vreau să fac pe vlogging, probabil că ar fi râs de fața mea de idiot. Și eu aș fi râs de fața mea, eu de asta nu fac videoclipuri cu facecam. Asta și că am facecam căcăcios. Dacă era să am un facecam mai bun și monitor cu rezoluție dreptunghiulară, cât să pot să pun și facecam acolo să nu mănânc din tot ecranul, că decât să fac un facecam micșorat, mai bine să-l pun așa mai mediu, dar să nu iau tot ecranul, știi ce vreau să zic. Poate aș fi făcut mai multe clipuri cu facecam sau cine știe, dar așa, nu știu. Să-mi iau și o cameră web mai bună. N-am zis să fac los de rovele, că acum sunt cam falit. Tot ce am băgat în PC e din banii mei. Mie îmi convine. Dacă vă rog tâmpenii așa și vor ai mei să-mi ia calculatorul, n-au cum să-i apropie pentru că e pe banii mei. E luat din banii mei, mă doare în cur. Uneori cel mai bine viață e să trăiești pe banii tăi. Acum problema este de alta. Dacă se bulește ceva în calculatorul ăsta, o să-mi tai venele. Că de, am băgat 14 milioane în el și tu mai trebuie să bag în el vreo, să mă gândesc, hardul vreo 2,5 am văzut că e cel mai ieftin pe system la 1 tera, dar poate mi-au unul de 2 la vreo 3,5 milioane sau ceva de genul, am văzut că era pe minus sistem pe acolo, chiar sunt ieftine unele produse. Așa, ce mai vrem? Un monitor, cred că vreo 4-5 milioane, hai că e bine, mă apropii de 10, vreau să mai pun și eu încă vreo, să-i mai bag încă 15 giga de RAM, nu știu, așa, cred că mai trebuie să-i bag încă o dată cât am băgat până acum în el. Stai că dacă vreau să-mi iau și un facecam bun, ăla o costa vreun 1,2 milioane. Vreau și unul HD. Are tata o cameră web, un, ce era? Microsoft Live Cam Cinema, e foarte bună, aia filmează HD, dar e la calculatorul lui, el o folosește pe post de cameră supraveghere în bar acolo. Bine, are și camere de alea pe care le fixez în perete. Da, este prima cameră. Întâi a avut camera aia pe post de cameră supraveghere. Și acum o folosește pe aia. Dar oricum, nu vrea să-mi o dea pe aia. Că de, cum o ține la acolo, e ok, este neagră cu golden brown. Și camera aia e neagră și nu se vede acolo.
Chit că am mai montat niște camere în toate colțurile și în curte, de zici că e zona 51, tot nu renunț la camera aia web acolo. Vrea să o țină și pe aia. Deși a luat și DV Writer, a luat și tot pentru celelalte camere. E, dacă nu vrea să-mi dea asta, era bună camera aia. Filma HD, avea și microfon. Puteam să fac Q&A-uri de-astea cu facecam lejer. O am și pe asta background acum. Da, filmează în 640 pe 480. Aia să zicem 480 pe calitatea video și la ea e 720. Ca să fiu pe acel, ca să vorbesc cam în aceeași termeni. Și nu are nici microfon camera asta web. Folosesc microfonul de la... Da, mă pun... A, pe aici trebuie să mă folosesc microfonul de la căști. Nu-i niciunul aici? A, au murit toți? Hai mă, intră pe geam. Nu pot să intru pe geam. Frumos, hai. Bagă viteză. A, acum au apărut ăștia. Opa, o dau grenadă, nu-i bine. Oricum, nu știu dacă ați văzut sau nu pe livestream-uri, dar... Am și Call of Duty 4 instalat în calculator. După ce termin Call of Duty 2, mă apuc de Call of Duty 4. Nu le iau pe toate la rând, că sunt prea multe, frate. Deci sunt prea multe. Dar nu ai unde s-a pus la pândă. Hai, mor, du-te, dracu, bun. Hai, veniți încoa, veniți. Și că vin ăștia. Hai, dar la etaj atunci. Avem vreo mitralieră ceva? Hai că avem ce, mama. Dă încoa mitraliera. Cred că a murit ăla. Gata, asta, a, uite, hai că ăștia vin așa părând, perfect. Hai că facem schimb de roluri, cum de-au dilit ăștia americanii când au ajuns în Normandia, acum îi dilim și noi pe nemți. Ia, au venit și ăștia cu mitraliera după ei. Hai că îi dilesc pe toți aia din camionul ăla. A, mai e unul pierdut pe aici, uite încă un purat de la acolo. Hai mă, mai sunteți? Nu prea. Opa, stai că au venit ăștia până aici. Gata, au murit. Mai e vreunul? Mai vine un val. Dar ce dracu v-ați înmulțit așa în ultimul hal? Sunteți de-aia făcuți la borcan? Gen clone din Star Wars. Nu vă țin minte chestia asta încă de când mă uitam la desene. Că vorbeau două clone de-astea în Star Wars, una cu cealaltă. Și face una, parcă zicea de altul că a fost ținut prea mult în borcan de creștere. Nu știu, dar mi-am amintit acum de chestia asta. Ăștia în ce ori trage, nu știu. Mai vine un val, dă-ncoa MG42. Ăștia au fost acolo, hai și pe partea asta. Ați murit, am scăpat de voi, bun, ia. Opa, nu-mi place să se aude. Cred că vine ceva cu șenile și asta nu poate fi decât un tank. Că tabul era cu roți. Atât ce e acolo. Hai că eu tot dau cu mitraliera în tank. Poate ajută cu ceva, dar n-are niciun efect. A, nu-i bine, nu-i bine. Tragem cu... Bum! Mau, ce-o tras. Ok, am rămas înfipt în scara acolo, frumos. Ma, gata, au dărâmat ăștia. Mai pot să mor la loc acolo. Bă, poate, nu știu, o fi rezistat mitraliera și... Mai bine mă rămâneam acolo. Bun, hai că nu mi-a rupt picioarele de la căzătură. O, stai, uite, pușcă de-asta care îmi place mie. Schimbă bă arma. Ok, și F. Dăm cu acesta. MP44. Nu știu, dar îmi place mult pușca asta. Ia. Opa, am văzut un avion. Spune-mi, doamne, că e avionul nostru, că îmi bag piciorul. Mamă, ce mișto e avionul ăla. Nu era un MiG-ul și... Ok, cred că i-am pus pe fugă pe ăștia. Hai mă, veniți cu acei să vă dau un pat. Gata, vedeți? M-am dus la ei, au fugit cu toții, perfect. Hai să le strâng muniție pe aici. Dă muniția încoace. A, regruparea. Hai mă, și vreau să mă piș eu pe cadavrele lor un pic. Dar e frumos, ăștia pot să bage sprint. Dar eu nu pot să bag sprint. Era el de joc, Activision, firați voi să fiți. La asta trebuia să merg sau... A, la mustăciosul ăsta. Cred. Bun, asta a fost misiunea. Hai da să mai băgăm una. Acum fac videoclipuri mai lungi că mi se randează mai repede.
nu știu cum să vă explic, dar pe PC-ul vechi, dacă vreau să randez un clip, dacă clipul avea 10 minute, trebuia să aștept 20. E, acum dacă virgulă clipul are 10 minute, eu trebuie să aștept 5 ca să se randeze. Și pe scurt, ăla randa dura de doar mai mult decât durata videoului ca să-l fac. Aici mi-a doar cam jumătate în durata lui. Bine, se putea și mai bine. Dar probabil că e chestia și de program. N-a fost Cyberlink-ul și un programel de ăsta așa mai pentru calculatoare mai nașpa. Să încerc cu Sony Vegas-ul cum e. Poate la o randa mai repede sau nu. Sau nu, mi se pare că ăsta randează cel mai repede Sony, nu Sony, Cyberlink-ul. Că na, nu faci prea multe chestii cu el și n-are multe efecte adăugate și probabil că de asta o randa mai repede. Nici resurse așa multe nu mănâncă. Da, pentru mine resurse nu reprezintă o problemă acum, că are de unde să tragă. Într-adevăr, duce până 70% procesorul Cyberlink-ul. Dar e și mare procesorul Hexa-Core de 3.5. Dacă îl boostez, se duce până la 4.1. Dar nu e nevoie să-l forțez. Pe când colo pe procesorul ăla vechi era 100%. Da, bine, așa sunt programele astea de randat. Îți mănâncă tot procesorul ca să-ți facă cât mai repede videoclipul. De asta mulți youtuberi preferă să-și ia direct de-astea octa-core-uri ca să tragă cât mai mult. Sau i7 sau nu mai știu. Mulți youtuberi și au i7 că alea pot fi forțate și mai mult, mi se pare, sau nu mai știu. Ai suată Rafael într-un clip, da, mi se pare că nu vorbea de render, vorbea de OBS, că trage mai mult, i7 luce mai mult, sau nu mai știu de ce. Ai, stai că zicea de filmări, nu de randări. Dar oricum, a meritat fiecare bănuț. Am vrut să zic fiecare cent, dar na. Nu folosim cent, noi folosim, nu folosim dolar și cent, noi folosim leu și banu. Și am doar ăsta în cap. Hai că e faină și arma asta, chit că nu prea îmi place ținta. Asta e că am deliberat case pe aici, văd. Ca o misiune pe stream. Bun, și eu pe unde ar trebui să merg totuși? Bă, ăsta e la etaj. Nu l-am delete. Serios. N-ai murit? Ok, scoburăm. Ok, în ce direcție să mergem acum? Tancul ăla văd că nu mișcă, e bine. Hai în casa asta. Tu mori. Carici mei. Opa, o grenadă în zonă. Al neamț aici. Bă, ăsta nu l-am văzut. Ernest. Ăsta e ăla de la canal D. Poate ar mă pun în fața tancului ca să mă calce. Mai sunt ferestre, uite aici încă un geam. Mai arunc și o grenadă de tot, nu știu cum se zice corect. Opa, trage și tancul lor, se pare. Dar mai devreme nu mergea tancul ăla. Stai, ne-a distrus tancul. Da, ni l-au distrus. O, dar ce tank naiba ăla? Bineînțeles că nu prea au avut americanii cum să aducă tancurile din America până în Europa, dar totuși. De fapt, nu știu dacă o merge să... Nu cred că merg să transport tancurile peste ocean. Nici în ziua de azi cu avioanele. Gen, să o merge. Nici nu știu. Nu cred că merge, drept. Lasă mitraliera. Ăștia au fost? Cred că da, e eliberată casa asta. O, uite în sfârșit pușca care îmi place mie. Mamă, câtă munții mi-a dat. Perfect. Stați. Ok, și de asta care îmi place mie, gata, m-am făcut soldat universal. Sunt bun de orice război acum. La fel și pe foarte. M-am upgradat off camera acolo. Mi-am făcut toate chestiile alea de vânătoare și astea piele ca să-mi agradez ale. Pe scurt, când mai... stai că ăsta e la mitraliera acolo. Tancul ăla, hai să merg prin altă parte. Bă, pe unde v-ați dus? M-ați lăsat în urmă aici.
Când mai filmez Far Cry 3 o să fac doar misiuni, că nu mai am ce baze și outposturi să eliberez, că l-am eliberat pe toate, decât când mi-or mai da din mapă, că nu pot să mă duc pe toată. Nimă un aragaz cu butelie, să se știe că e țigănie, sau țigănime, era o, era o melodie de asta. Am văzut la România au tale, nu, n-au ascult nici chestii de genul. Dacă pe vremea când mă uitam la televizor, era unul care dansa pe melodia la România au talent. Nu știu, dar am o memorie din asta, cele mai neimportante lucruri inutile, ca să zic așa, pa, le țin minte. Cum ar fi dacă acum trec pe lângă doi necunoscuți pe stradă și aud că vorbesc despre ceva, eu îi țin minte până când voi muri, că ei discutau despre acea chestie. Sau dacă mă mai întâlnesc toată cu ei, am tință să le zic, a, te mai stot, discutăm cu ăla despre aia. Nu știu, deci am o memorie din asta incredibilă, să dea naiba. Dacă vine vorba de o formulă de fizică, ceva, pauză. A, cât sus. Grenada nu-i bine. Luați de aici o grenadă și tăceți, hai, bag-te la dăpost. Oh, ce trage ăla. Ia mă, mergi să trag prin pereți? Cred că nu. Ne, nu rămâne urma de glonț prin perete, aici nu cred că merge. Să fie și din afară, mai cred că să pot trage prin pereți. Ia uite acolo pe unul. A murit al nostru. Ai murit, ai murit, bun. Hai că moare și ăsta. Mă, dar numai pe lângă el trag ăștia. Încă o grenadă, că de ce nu? Numai cu grenă știu ăștia să dea. Mă, după partea asta altă, dăm cu aceasta. Hai să-i bombardez cu grenăzi. Poate o să aibă un efect. Da, da, hai că s-auzi că i-am demejuit pe unii. Hai să merg pe partea asta. Poți să ies? Poți să ies. Mă, cu-ți vin. Ăștia au fost deștepți, s-au pus pe burtă. A, nu tank, nu tank, nu tank. Hai mă, bag-te la dăpost. Hai, mergi pe, mergi pe burtă să nu te vadă ăștia. Mamă, s-a atacat din toate părțile. Cred că asta o să-l omoare. Am dat-o prea în spate, s-a văzut explozie mai în urmă. Hai să mă după ei, cred că e eliberată casa aia. Sau aproape eliberată. Ba da, de unde trage? M-am dat peste mână când să-l împuși pe ăla de la MG42. Ăla e de-al meu, cred că da. Hai mă, nu e eliberată casa asta. Mă, rămân și fără muniție de... Lasă mitraliera. Da, rămân fără muniție de lasă mitraliera. Asta e o clădire ceva mai importantă, că văd că are spacer tare, coacte, ceva. S-o fi dispensarul de la mine din sat, au ia niște sertare din lemn, zici că-s făcute cu scânduri de alea, luate din depozite de cherestea, scuipate cu puțin lac și cam ale sertarele lor de acolo. Aici văd că e un cimitir, hai să plângem un pic. Ajunge. Țeapă. M-am prefăcut că plâng, ca să te împuși pe tine. N-ai mai luat țeapă până acum? Ăsta e de-al meu? Cred că da. A, mamă câți vin, mamă câți vin. Iată aici cruce. Crucea mătidar. Hai că intrăm pe geam. Hop. Era cu lumea să nu căpem pe geam. Asta însemna că avem un caracter prea gras, nu? Sau puteau să zică direct de mine că sunt prea gras și nu căpeam pe geam. Adevărul e că am cam început să mă îngraș nițel. Am 69 de chile, mă simt mândru. M-au cântărit astăzi la dispensar acolo și aveam 69 de chile. Nici nu mi-a venit să cred când am auzit că am 69 de chile. Venea să sar în sus. Bine că n-am cum să sar în jos, dar mă rog. Venea să sar așa de bucurie. 69 de chile. Mamă. Nu știu să am sau să mai am 66,6, mai era fain. Am mers și așa.
sau 1.69 înălțime, dar am 1.80. Bine, cu creastă, dacă e să-mi iau la socoteală și creasta de vreo 5-6 cm, mi-am făcut creasta la loc. Nu știu, parcă pe ultimul stream nu mai aveam creasta, l-aveam dat pe o parte. Las că mi-am făcut creasta la loc, îmi place mai mult creasta. Nu știu, parcă îmi stătea mai bine cu părul dat pe o parte, dar având în vedere că toată lumea poartă părul dat pe o parte sau așa, nu știu cum, tunsul ăla de Kim Jong-un sau cum e conducătorul ăla al Coreei de Nord. Las că poartă așa creasta anii 2000, cum mai zic unii. Nu știu, dar parcă mă reprezintă tot așa rocker și se diferi de ceilalți. Toți au aceeași tunsoare, nu știu. Hai, mori. Mori și tu. Hai, mă, nu poți dau o lamă cuiva? Bine, în cazul ăsta să-i dau unul pat de pușcă în gură. Atât cât sunt aici. A, la biserică. Biserica, mătii, dar... Hoho, ce am aruncat cu grenada aia. Dar n-am folosit deloc smoke-uri în jocul ăsta, am folosit doar parcă în primele episoade. Și parcă pe un stream. Atât pe ăsta ce intră pe geam? Stai cu minte, bă, țigane. Vrei să vii la furat așa în timp de noapte? Atât pe ăsta ce trage? Hai, mor și tu. Care mai e șmecher? Bă, da, unde-i pușcalul ăsta să-mi dea și mie niște gloanțe? A, nu-i de armă din asta. Am MP44, n-aveți și voi? Sau... 44, da, 44 ăla, ăla e MP40. Ăsta e MP40 de pe jos. Gat, hai că mai găsit acum gloanțe. Ce urlă nemțește în record? Bine, cam așa e limba lor, cam ciudată. Știu un cuvânt în nemțește, știu că spital se zice Krankenhaus. Mă uitam la un clip de ăsta cu... compararea limbii, ca să zic așa. Cum sună unele cuvinte în franceză, italiană, spaniolă și mexicană, parcă. Adică tot spaniolă, totuși. Și spital era hospital, spitalul sau numai ce, la care la nemți, Krankenhaus, și cu accent din ăla așa. Nu știu dacă oare s-o asemăna nițel, limbile astea, rusa cu germană, nu cred. Nu cred că sunt ambele limbi de origine slavonă. Na, rușii cu slavonă, ăștia-s de origine germană, parcă germanică sau nu mai știu cum se zicea limba lor. Sau e tot, sau zic tâmpenii acum și mă fac de căcat. Eh, mă rog. Da, bine că dau ăștia cu pușca în mine. Am pic că mă țin ucit cu propria grenadă. Hai, dă-te la o parte. Ai murit? Ai murit? Bun. Gloanțe ceva pentru mine? N-avem. Am rămas o cucioabă de eliberat. Hai de acolo. Pardon, părinte, ratăm slujba în duminica asta. Mă rog, e luni când filmez, asta e altă parte. Bă, dar asta, bubingul sau cum se zice la asta, cum ține pușca, zici că e ca în CSGO. Tot așa, apropie pușca de el, se mișcă un pic stânga-dreaptă, dar te mișc mult mai încet aici față de CSGO. Ce odalul ăsta... pușca în gură. Nu pot să rup ăsta. Să-i spăgeam, se pare că nu. Ia să mai folosesc și pușca de distanță totuși. Ne, trebuie să mă apropie așa. Bă, da, mult mai e până acolo totuși. Și-o surit ăsta cu pușca înspre mine. Trage ăsta, unde s-a ascuns? Ce naiba faceți aici pitiți după colțul blocului? Fumați pe ascunsă? Ah, mai bine ăștia-s de-ai mei. Voi nu fumați, nu? Bun așa. Ai murit? Bun. Un geam pe care să dau grenada, uite acolo.
se uită la ca nebunul cu pușca spre mine. Ai dracu, nemți ce au fost în război. Mult mai puțini, depășiți numeric, dar s-au pișat pe toată Europa. Dacă nu veneau americanii și rușii împotriva lor, îi beleau și pe englezi. Mai greu, trebuia să ajungă pe partea lor acolo, dar îi beleau. E, gata și misiunea asta, ia mă de cât timp, filmez de jumătate de oră, hai că ajunge cât am filmat. Mi se pare că mai am o misiune din capitolul ăsta, da, mai o misiune aici. Capitolul ăsta e făcut cu americanii și am mai rămas două capitole, nu știu câte misiuni ori fi aici. Deci da, vreo 3 episoade, 4 cel mult, nu știu. Mă rog, cam atât și cu acest episod de Call of Duty 2, nu știu al câte, cred că al 12, al 13, al 14, ceva de genul, fără live stream-uri că alea altă parte. Eu sper că v-a plăcut vechea poveste, dați cât un cap în gură butoanelor de sub videoclip și până data viitoare, ciao les!